Salutare, dragi prieteni! Astăzi vă vom arăta cum folosim noi maceratul de găinați de găină la roșii. Vedeți, roșiile deja au început să crească, să facă mari și vă voi arăta și vă voi explica cum am făcut acest macerat și cum îl vom da, acest macerat de pasăre. Vedeți cum arată roșiile noastre. Le-am folosit odată un macerat de urzică la rădăcină și uitați ce bine arată. Și acum le vom face un îngrășământ natural, 100% bio, din găinați de pasăre. Haideți să vedeți cum am făcut acest macerat și cât l-am ținut să facă maceratul cum trebuie. În acest bidon avem găinațul de pasăre și vă voi spune și cum l-am pregătit. Acest bidon ține 30 de litri. În acest bidon am pus o găleată de 10 litri, nu cântărită, de găinați de pasăre uscată și am pus 2 găleți de apă. Ia uitați cum s-a făcut. Și de când l-am făcut până acum are în jur de 2 săptămâni și ceva. L-am lăsat mai mult să macereze bine. Uitați cum arată. Dacă se vede cum arată, dar cum miroasă, numai eu știu. Deci are un miros, vă dați seama, are un miros foarte, foarte tare. Și în acest videoclip vreau să vă arăt cum îl folosim noi, adică cum îl diluăm. Pentru că vă dați seama, nu o să-l punem așa cum este. Să mergem să luăm o găleată și să punem acest macerat în găleată. Vom pune o cană, vedeți? Cana este de 1 litru. Eu îl pregătesc cum l-am pregătit și până acum. Adică an de an l-am pregătit la fel. Deci găleata noastră are 10 litri. Are 10 litri găleata noastră. De fapt are 12 litri până sus în gură. Ia uite. La margine are 12 litri. Noi la o cană din aceasta vom pune 9 litri jumate de apă ca să nu treacă peste găleata. Treaba este că trebuie să ținem cont de această diluare, adică să o diluăm foarte bine, pentru că dacă punem o cană de 1 litru de macerat și punem apă puțin, adică nu punem cel puțin 9 litri de apă, este posibil să ne arde plantele. Și nu cred că vrem treaba asta. Eu treaba asta am făcut-o an de an cu acest macerat de pasăre. Uite, avem 10 litri și jumătate acum. Deci 9 litri jumate apă, 1 litru macerat. Hai să mergem în solar să vă arăt cum dăm cu el. Noi această soluție, acest macerat de pasăre, trebuie să avem grijă cu el, pentru că dacă îl punem pe frunză la roșii, sau la castraveți, dacă lovim frunzele cu el, se usucă frunzele la ele. Deci maceratul este foarte, foarte bun, adică foarte tare îngrășământul acesta de găinați de pasăre. Și noi vom pune așa, câte o cană de 1 litru
la fiecare cuib. Dar vom ține cont să punem la o distanță de 5-6 cm departe de tulpină. Pentru că știți și dumneavoastră, roșiile, deja cum se vede ele acum de mari, deja au rădăcini duse mai mult de 20 de cm, așa, în stânga și în dreapta. Și noi punem acest macerat, această îngrășăminte naturală, deci o punem undeva la 5-6 cm departe de tulpină, să nu vie pe tulpină, și aici la 5-6 cm, unde ajunge undeva la 10-15 cm unde se duce balta, de aici aș trage rădăcina exact cât are nevoie de acest macerat. Nu-și trage mai mult decât are nevoie. Și așa vom face la toate. Trebuie să fim atenți la frunză. Să nu lovim frunzele. Folosim îngrășământul acesta din macerat, din găinațul ăsta de pasăre. Cum vă spusă, miroasă foarte tare, dar dacă vrem să avem roșii, să avem castraveți 100% bio, fără îngrășământ chimicale, fără chimicale, asta este. Trebuie să suportăm și mirosul ăsta, că când mâncăm din roșii, ăștia nu miroasă. Din contră, prind gust foarte, foarte bun. Că de asta le și facem acum acest macerat, să crească și rodul la ele, roșiile, să crească roșiile foarte bine la ele. Dacă o să ne uităm la unele cuiburi, deja încep să dea să se pârguie unele din ele. Acolo avem unele sherry care deja încep să pârguiască și de asta am și făcut acum udarea asta cu acest macerat de găinați, pentru că prind și gust mai bun aceste roșii și le forțează un pic creșterea. Noi mai avem puțin până ajungem cu rândul ăsta la capăt și vom termina această filmare și ne vom întoarce să terminăm și de udat. Ia uitați roșiile noastre. Deja încep să pârguiască parte prin ele. Și cum vă spuneam, acest macerat de găinați de găină este foarte bun. Adică, ia uite, o să ne forțeze creșterea, o să dezvolte mult mai bine aceste roșii și îl vom pune, îl vom folosi și la castraveți. Vom merge și la castraveți, vom pune și la castraveți și vom pune peste tot. Deci exact ce vă spus aici. Cum l-am făcut, văzurați cum îl diluăm. Deci noi acest macerat, ca să vă și spunem la cât timp îl folosim, acest macerat îl folosim la o lună și ceva odată. Adică acum o lună și ceva am folosit maceratul de urzică la rădăcină. Și acum vă dați seama, după o lună folosirăm acest macerat pe bază de găinați. Dacă este nevoie, îl mai folosim o dată, iar după o lună și ceva. Adică la aceste roșii folosim cam de 3 ori pe an acest macerat. Cum ar fi maceratul ăsta de găină, îl putem folosi de 3 ori pe an. Dar eu, dacă am folosit un macerat de urzică, acum am folosit acest macerat de găinați de găină și după unele zile mai văd ce folosesc. Tot așa un macerat făcut din ceva. Ori găinați, ori altceva. Vedem atunci ce putem să facem. Cam asta este cu maceratul nostru.
Vă mulțumim tuturor că ne vizualizați. Dacă vreați dumneavoastră, lăsați-ne și nouă un like la vizualizare. Dacă vreați o distribuire, ne ajută foarte mult. Un comentariu. Vă mulțumim tuturor, să aveți o zi bună. Salutare!